Mă aflu la Cetina River Spring din Croația, denumit și ochiul pământului, pentru că are acea formă ovală. De aici izvorăște râul Cetina. Urmează acum să o luăm la pas până jos, să coborâm. Între timp vă las câteva cadre tocmai luate din dronă. Măi, chiar e o minune a naturii, foarte faină. Și are o adâncime impresionantă de vreo 130 de metri. Foarte rece apa, evident, cum iasă din pământ. Efectiv, nici nu știi de unde începe apa atât de curată, că te pierzi în ea. Hai, arată-te! Arată-te la față! Parcul Național Krka din Croația este o rezervație naturală spectaculoasă, renumită pentru cascadele sale impresionante, apele turcoaz și peisajele sălbatice. Situat în centrul Dalmației, de-a lungul râului Krka, parcul include 7 cascade majore, dintre care cele mai cunoscute sunt Skradinski Buk și Röski Slap. Am ajuns pe plajă, am parcat-o teoretic bine, ceva de genul ar fi. Bună dimineața, dragilor! Salutare din ziua 6-a, Wow! aici dubițarii motocicliști de la Lucifer Videographer Iasmina! și Robert. Și vă salutăm din Croația, din Knin, K-N-I-N. Dintr-o locație foarte faină lângă apă. Ieri am vizitat Zeliava Airbase, unde am făcut după 5 zile și primul duș, chiar pe aeroport. Ne-am urcat un pic în avionul ăla fain în Douglas. După aia am fost în peștera aia de avioane, în acel hangar unde parcau avioanele pe vremuri. Da, e super întunecat și nebunie pe acolo. Și am mai făcut 150 de kilometri și am ajuns aici. Suntem pe marginea acestui râu foarte fain, Krka, unde o să și ajungem astăzi la parcul cu același nume. Deasupra noastră se află cetatea din Knin, care este 36 de lei dacă vreți să o vizitați. Noi acum am zis că nu mai urcăm, dar voi puteți veni, pare impunătoare. Este prima noapte în care am avut minus, a fost înghețat tot ce înseamnă pe mașină, așa, la faruri, iarba. A trebuit să lăsăm și încălzitor pe motorină să meargă mai mult. De obicei noi îl opream peste noapte și acum l-am oprit 3 ore. Și ne-am trezit cu 7 grade în mașină și afară 0 grade, zic, stai că-i bai. Dar ne bucurăm că am avut o noapte liniștită, chiar a fost liniște. Câteva mașini aici circulă, că noi suntem într-un parc acum. Este la, nu știu, 200 de metri sau cât mai încolo ceva gym și cafenea și atunci până la 12 noaptea au circulat mașini pe aici, dar nu îți are nimeni treabă. Da. Bun, hai la drum. Prima oprire la Lidl. Ca de obicei, să luăm micul dejun și după aia mergem la Cetina River Spring și la Krka. Stați aproape, va fi fain. Vreme faină, azi cred că se anunță vreo 15 grade. Momentan, minus 1. Aici, minus 0,5 cel mai corect să fim. Și ora 8:30. Aseară când am ajuns noi aici în Knin, era totul beznă. Bine, aveau luminițele de sărbători deja puse peste tot. Dar uite că vedem acum pe lumină. Astăzi este marți dimineața. Nu-i foarte multă lume, dar e un oraș foarte cochet, foarte drăguț. Și spuneam că am coborât de undeva de pe dealuri, pe niște serpentine. Ziua cred că e superb să vezi tot peisajul ăla de sus. Noi am văzut doar noaptea orașul de sus așa. Da, aici în dreapta, uite, e foarte frumos împodobit, ceva locație. Aici pare să fie centru, ceva parc, ceva piață. Gata și cu cumpărăturile. Și uitați de ce peisaj am dat noi aici în fața noastră acum. Wow, am urcat un deluț și asta se vede în față. Doar 25 de kilometri și ajungem la izvor. Izvorul Cetina. De pe drumul principal, de pe drumul 1,
se face stânga și mai sunt încă 6,3 km până în punctul de unde izvorăște. Și cam așa arată drumul de intrare. Noi am fost cu motocicleta aici acum câțiva ani, nu mai știu exact, poate 2021 dacă nu mă înșel. Foarte fain. Pe vreme am ridicat și drone aici, ca să vedem cum e situația, că poate s-a mai schimbat. De exemplu și la Plitvice, peste tot ai semne că drona e interzisă. Eu am văzut o grămadă de imagini pe internet din dronă de la mulți, fiecare cât vrea să riște pentru 2-3 cadre. Clar, mie nu îmi rentează, dar dacă nu este semn de interzis, probabil că o să luăm și noi 2-3 cadre de sus. Uite că vine și un camion care abia urcă săracul, probabil e full încărcat. Am luat și o piatră. S-a mai îngustat drumul pe cum am înaintat. Mai avem doar 2,6 km. E și destul de rău și destul de îngust. Deja au venit două mașini din față și abia ne-am strecurat unii pe lângă alții. Și am ajuns în localitate, în Cetina. Și acum am văzut că noi avem apa ce am cumpărat-o din Lidl de 7 litri, tot Cetina. Uite că aici prin localitate le-au asfaltat strada principală. Trebuie să fie ceva parcare și o mănăstire ceva aici. Uite, este și parcare de biciclete aici. Perfect. Și stau înclinat puțin și spre soare, ca să-mi bage fain panourile după mașină. Urmează acum să o luăm la pas până jos, să coborâm. Între timp vă las câteva cadre tocmai luate din dronă. Măi, chiar e o minune a naturii, foarte faină. Mulți au făcut acolo scufundări și nu știu câți zeci de metri are și foarte rece apa, evident, cum iasă din pământ. În principiu să nu notați, să nu aruncați gunoaie, nu vă plimbați cu motorul, cu mașina, nu faceți foc și nu campați cu cortul lângă apă. Asta cred că a fost aici, dar scările astea nu erau. Da, au modernizat locul. Făcut un pic mai accesibil. Asta știu că era, pontonul era proaspăt făcut. Da, dar scările nu era așa de piatră. Uitați aici, oamenilor, ce culoare poate să fie la apă. Efectiv, nu știi de unde începe apa atât de curată, că te pierzi în ea. Cristal. Hai să facem o probă. Aia e de viața mea. Îți amorțește. Ce mă? Osul îți amorțește. Amorțește instant. Cetina River Spring sau Ochiul Pământului, izvorul râului Cetina, adică locul de unde izvorăște râul Cetina. Se află în Croația, la poalele masivului Dinara, aproape de satul Cetina și de orașul Vrlica. Este unul dintre cele mai spectaculoase izvoare karstice din Europa. Cum arată? Izvorul este un lac karstic foarte adânc, cu apă extrem de limpede. Are o formă circulară sau ovală, cu nuanțe turcoaz, albastre și verde smarald. De sus seamănă cu un ochi uriaș, de aceea este supranumit The Eye of the Earth, ochiul pământului. Cât de adânc este? Scafandrii au măsurat peste 130-150 de metri, dar se crede că poate fi chiar mai profund. Apa este foarte rece, de obicei între 4 și 8 grade Celsius. Origine și tip de izvor. Este un izvor karstic,
format din sisteme subterane aflate în masivul Dinara. Distanța pe care curge râul Cetina este de aproximativ 105 km până se varsă în Marea Adriatică la Omis. Este zonă protejată. Izvorul este declarat monument al naturii datorită valorii geologice și a ecosistemelor sensibile. În apropiere se află și o biserică, Sfântul Mântuitor, Sfântul Spasa, o biserică veche din secolul XIX. Este un loc popular pentru fotografii și drumeții, apa este foarte frumoasă, iar scăldatul nu este recomandat din motive de siguranță. Îți recomand să vizitezi acest loc, este superb. Foarte fain și la Cetina River Spring, am terminat. Ne întoarcem ăia 6 km până la principală, revenim pe drumul principal la 1 și avem 57 de kilometri, fix o oră până la parcul celălalt, care seamănă cu Plitvice, de un pic mai mic, la Krka sau Krka, K-R-K-A. Nici bine nu am ieșit în drumul principal, că am făcut dreapta și trecem ceva localitate foarte mică din asta cu 30 la oră, plin de limite de viteză, de bumpere, și urcăm undeva, nu știu, mie mă arată pe hartă aici foarte îmbârligat. Uite-te ce nebunie e. Doamna a tăiat un pic curba, nu-i problemă. Ne-am descurcat. Uite ce e aici. Deci că străduțele alea din Italia. Uitați-vă și voi ce nebunie e. Superb. Și ce vedeți, dealul ăla în față, ăla trebuie să-l trecem cumva prin câteva serpentine. Uite ce fain e. Numai case din astea, din piatră, din aia de râu. Aici încep deja nebuniile. Am găsit o spălătorie, să vedem dacă e și funcțională. Vrem să spălăm dubița, e foarte, foarte jegoasă. Nu știu de ce sunt parcate astea aici, așa în față. Să nu funcționeze, nu pare ud. Nu, din păcate părea dezafectat ceva, fi funcționat odată la vremea lui. Uite, aici mai era ceva. Mai merge, mai că poate mai găsim. Trebuie musai să o spălăm, că e foarte, foarte murdară. 1,5 km până la Krka sau Krka. Uite, aici deviem. Sunt mai multe table. Și în fața arată și la dreapta. Nu știm dacă am nimerit noi intrarea care trebuie, dar vedem în foarte scurt timp, în sub 2 minute ajungem. Pe hartă, când dai să cauți, îți apar mai multe puncte. Aici apare ceva intrare principală și după aia duce cumva un drum în jos spre ape, să vedem. Uite, aici pe stânga este ceva semn și de camping, dar probabil că în sezon. Da, aici la ei în parcare arată că e interzisă camparea. Virează la dreapta, apoi virează la stânga. Acolo este camping, uite aici sunt busuri. Nu prea ne dăm seama, dar din moment ce sunt multe mașini, clar aici ar trebui să fie ceva. Hai că studiem terenul și revenim cu informații. Am oprit în parcare și am dat o tură pe aici să vedem ce și cum și am ajuns în față la barieră, acolo la recepție. Erau două doamne, am cumpărat biletele, 7 euro de persoană, deci 14 euro pentru amândoi, și se urmează un drum de 4 km până jos la o altă parcare, chiar acolo lângă cascade. Și am întrebat și dacă am putea cumva să stăm aici în parcarea asta imensă peste noapte și au zis puteți încerca, dar oficial nu.
Da, așa că nu știm ce să înțelegem de aici. Mergem, vizităm și probabil că o luăm spre alte direcții, dar era super fain că e o parcare imensă și chiar arată bine. Hai să trecem înapoi pe la doamnele noastre ca să ne deschidă bariera. Arată-le biletele când ni le-am cumpărat. Iar here. Okay, thank you. Perfect, mulțumim. Uite, aici este traseul pe jos, de 900 de metri. Pe drum facem 4 km, dacă am fi mers pe jos, erau vreo 900, cred că. Era o potecă prin pădure în stânga noastră. Probabil că ar fi fost și treaba aia o experiență faină. Dar acum, ca pensionarii, mergem cu dubița. Și aici, în full sezon, dacă nu mă înșel, cred că e tot așa vreo 40 de euro ca și la Plitvice și acum ai 7. Eu consider că astea sunt prețurile lor corecte, 7 euro aici și 10 la Plitvice, și în full sezon e supraevaluat. Ceva parcare vedem deja, s-ar putea să fie asta. Da, în față e interzis, se pare că aici. Acolo e de bus, aici e de mașini mici. Hai că ne băgăm și noi aici la mașini mici, că încăpem. Cam strâmtă intrarea, dar ne-am descurcat. Îmi bag și eu cu spatele aici lângă asta albă și suntem faini. După aia o luăm la pas, la plimbare. Am lăsat dubița și se pare că aici începe traseul. Aici avem o hartă și se pare că ar trebui să o luăm încolo în jos și ar fi vreo 2 km o buclă. Suntem foarte curioși să vedem. Hai, arată-te! Arată-te la față! Bun, cred că pe aici. Uite așa. Pe scări în jos, oare? Nu. Ce e aici? Dar nu pare traseu? Nu e nimic. Trebuie să vedem în altă parte. Nu, aici e doar o coborâre la apă. The King of the Cârca. Am găsit intrarea, e un pic mai în față de la parcare. Și aici se ia pe acest podeț, unde curge și apa, uitați cât de frumos pe sub. Gălăgie îi. Începe să fie fain. Parcul Național Crâca din Croația este o rezervație naturală spectaculoasă, renumită pentru cascadele sale impresionante, apele turcoaz și peisajele sălbatice. Situat în centrul Dalmației, de-a lungul râului Crâca, parcul include 7 cascade majore, dintre care cele mai cunoscute sunt Skradinski Buk și Röski Slap. Vizitatorii se pot bucura de trasee de drumeție, plimbări cu barca, puncte panoramice și zone dedicate observării florei și a faunei locale. Crâca este o destinație ideală pentru iubitorii de natură,
combinând frumusețea naturală cu bogăția culturală a regiunii. Mamă! Foarte fain parcul, merită vizitat, mai ales acum când dai 7 euro, nu 40. Pe mine m-a impresionat mai mult decât Plivice, pentru că a avut aceste cascade impunătoare, foarte fain. Din punctul meu de vedere, sunt cam tot pe acolo, că cam același principiu cu apă, verdeață, podeți de lemn. Depinde fiecare cum îi, să zic așa, structurat sau organizat, dar clar, la 7 euro în extra sezon merită, 40 eu personal nu aș da, dar fiecare cum consideră, e frumos. Și acum mai avem 18 km până la un loc de campat care l-am găsit pe Park Fortnite, chiar la mare. În Sibenic, chiar pe coastă. Și acum mai avem de urcat toate serpentinele astea înapoi. E ora 2:20 și mai avem un pic de lumină ca să ne facem de mâncare. 4 km până sus, ieșim la principală și de acolo încă vreo 15, ceva de genul. Perfect. Mai înainte am văzut marea, am trecut un munte și acum am făcut dreapta, am intrat într-un fel de cartier ceva, așa cu case din astea și vile, ca de litoral cumva, și ne mai zice că ar fi vreo 350 de metri și am ajunge la locul selectat. Undeva la stânga. Apoi vei ajunge la destinație. Aici mergem înainte și undeva la stânga ar trebui să fie coborâre. Ai sosit. Ceva nu e în regulă pe hartă. Hai să mai vedem. Trebuie să fie un drum mic, o intrare din aia de pământ. Am mers vreo 200 de metri mai în față și am făcut stânga. Și ăsta pare a fi că și din descriere ziceau că intrarea e destul de rea. Și într-adevăr e destul de rea. Dar nu e aia o problemă. Atâta timp cât ajungem unde trebuie. Uite, aquapark în dreapta noastră, să văd topoganele. Doamna asta cu... ce e asta? Cu tirocul, unde o fi umblat. Ne-a și salutat frumos. Deci apă curată e în dreapta noastră aici jos. Uite câte locuri sunt aici, numai că e cam laștin în stânga noastră. Da, aparent mergem bine pe hartă.
Am ajuns pe plajă deja. Plin de pietre. Am ajuns pe plajă. Am parcat-o teoretic bine. Ceva de genul ar fi. Ce ziceți? Suntem bine? Fai mirosul de sare. Am lăsat în spate aquapark-ul acolo. Sperăm să nu fim foarte vizibili, să aibă cineva treabă cu noi aici. Dar alții au mai avut poze și ziceau că au fost mai multe venuri aici. E foarte foame, până-i soare ar trebui să facem ceva de mâncare. Dragilor, am terminat tocana minune. Să avem poftă, că s-a răcorit și asta e caldă. Ce ziceți? Cu ce a pus în spate? Nu, e superb. Nu a fost doar de o tocăniță din asta bună. Da, dar altfel mănânci tocănița cu peisajul ăsta și aerul ăsta de mare, de sare, așa rece. Fain. Și după cum puteți vedea acolo, nu suntem singuri, mai este un campervan sau autorulotă din aia mea veche de Germania. Imediat îmi pun și eu de mâncare și intrăm în dubiță, numai ce am dat drumul la încălzitor pe motorină. Nu-i frig, dar a plecat soarele și așa cumva te trage la spate. Bun, dragilor, ne vedem mâine, când nu știm ce facem, dar stați aproape și veți vedea. Vrem să încheiem aici pentru că e ajuns pe astăzi. Mulțumim frumos că ne-ați urmărit și ne vedem cât de curând, pe mâine. Da, da. Ceau. Ziua 7. 7, Hai, de da. capul meu. Hai că trece timpul. Ceau.